Rac, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această etalare vom descoperi care sunt energiile persoanei care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile. Ok? Și, bineînțeles, voi începe cu acest oracol. Mi-am dorit foarte mult să încep cu acest oracol. Este oracolul Arhanghelului Mihail și după cum știți, eu îi cer foarte mult ajutorul și cred că îmi răspunde. Eu așa trăiesc cu sentimentul și am început să am din ce în ce mai multă încredere în acest sens. Trăiesc cu acest sentiment că mă ajută, că îmi răspunde de fiecare dată, poate nu în modalități în care eu mă aștept, dar întotdeauna îmi răspunde și întotdeauna primesc un feedback din partea sa. Și de aceea am zis și pentru tine să extrag un mesaj de oracol din partea acestui pachet de cărți. Ok, și avem ai încredere în îngerii tăi. Este tocmai ce spuneam. Ai încredere în îngerii tăi. Trust your angels. Numărul 36 poate fi important pentru tine. Poți să ai această vârstă sau însumat cifra 9 sau chiar 6 sau 3 separat, să fie cifre importante pentru tine. Mesajul acestui card de oracol este următorul. Eliberează-te de acele așteptări pentru felul, și foarte important, pentru că tocmai spuneam, eliberează-te de acele așteptări pentru felul în care visurile tale se vor împlini. Tocmai ce spuneam, faptul că eu am sentimentul că Arhanghelul Mihail îmi răspunde de fiecare dată, poate nu în felul în care eu mă aștept, poate nu întotdeauna așa cum îmi doresc, însă întotdeauna primesc feedback din partea sa. Și ai încredere că raiul are sau divinul are un plan perfect pentru tine. La baza pachetului am să îți arăt și acest card de oracol, este numărul 40. Ești pregătit pentru mai mult. Tu ești menit să te conectezi la divinitate și ești menit să te conectezi la sursă, același lucru, și să lași divinitatea să se exprime prin tine. Să lași ceea ce este mai frumos din noi toți să se exprime prin tine. Un mesaj important pentru Zodia Rac și, de asemenea, tu ești arhetipul mamei, pentru că tu ești guvernat de lună. Luna o găsim de asemenea, pe tine de fapt te găsim în casa a 4-a, în mod natural, în casa a 4-a a casei, a locului aceluia pe care noi îl numim acasă. Și tu ești foarte într-adevăr, eu asociez foarte mult racul cu un homar. E ca acea ființă foarte moale și lipicioasă și squishy pe interior, însă are acel înveliș tare și poate că una din lecțiile pentru tine în această viață este aceea de a te folosi de acel înveliș, în același timp într-un mod echilibrat, pentru că nu toți oamenii din jur nu sunt de încredere. Există și oameni valoroși în jurul tău, există și oameni în care te poți încrede. Important este să te poți conecta la intuiția ta, la sursă și să faci distincția. Hai să vedem în ceea ce privește energia acestei persoane care vine înspre tine. Să vedem ce simte această persoană, ce gândește, ce intenții are, cu ce fel de energie se arată în calea ta.
De asemenea, sentimentele tale pentru această persoană, ce simți tu pentru această persoană în această perioadă, o provocare, un viitor posibil și ceva din partea sinelui tău înalt sau, cum mai spun eu, a universului, un mesaj din partea sa, ca o sugestie, ca un sfat, ca o modalitate, o cale pe care tu poți să o accesezi pentru a depăși ceea ce înseamnă obstacole, pentru că văd această carte puterea și tu ești o persoană foarte capabilă. Cu acest card puterea și asul de spade mi se confirmă acest lucru, puternică, posibil să ai și leu pe harta natală, cu siguranță ai și leu pe harta natală, dar mă refer mai ales la faptul că tu poți să ai anumite planete importante în acest semn zodiacal. Mai poți să ai de a face și cu un leu de asemenea. Hai să vedem între tine și această persoană ce dinamică avem și în același timp cel mai mult mă voi concentra pe energiile acestei persoane. Îndrăgostiții. Wow! E cu iluminare. Îndrăgostiții vorbește despre această legătură binecuvântată de divin. Vorbește despre cele două persoane care cu adevărat se iubesc și în această legătură cu adevărat există reciprocitate și totul este pozitiv aici, însă avem și roata norocului și 5 de spade. Cum aș putea eu să interpretez aici? Poate că, da, racul și-a dat seama că nu poate să aibă încredere în oricine și e un lucru confirmat pentru noi toți, nu doar pentru tine. Nu toți cei din jurul nostru au cele mai bune intenții și acele granițe sănătoase sunt foarte importante, să ne setăm acele granițe sănătoase pe care noi învățăm să ni le setăm. Din păcate sau din fericire, nu aș putea să spun cu exactitate, cred că din fericire, noi ne naștem tabula rasa, cum spune Jean-Jacques Rousseau, sau nu știu dacă nu greșesc, ne naștem tabula rasa, ne naștem ca acei bureți care absorbim absolut tot din ceea ce este în jurul nostru și se mai întâmplă de-a lungul timpului să avem nevoie să învățăm și lecții dureroase, pentru că nu tot din ceea ce noi absorbim în câmpul nostru ne este de folos, deși nu există întâmplare. În marele plan al universului nu există întâmplare, doar că se mai întâmplă de foarte multe ori și pentru fiecare dintre noi să mai trăim și acele lecții dureroase, mai ales atunci când ne atașăm de anumite lucruri, de anumite obiceiuri, de anumite persoane. Și avem 4 de bâte. 4 de bâte în sentimentele acestei persoane. Tu ești acasă pentru această persoană. Așa simt să spun. 2 de bâte în gândurile sale. 7 de cupe în intenții. Asul de bâte, foarte atrasă este această persoană de tine. Cavalerul de cupe te reprezintă pe tine în același timp în elementul tău de apă. Ești așa cum ești tu în această citire. Ai ieșit așa cum ești tu cu acest cavaler de cupe. 10 de cupe în provocare. Ok. Justiția este în viitorul posibil în această situație și văd eremitul în ceea ce are conștiința ta, în ceea ce are sinele tău superior, sinele tău înalt, cel care te cunoaște atât pe tine din trecut, cât și pe tine
din viitor, la fel cum te cunoaște și pe tine cel care ești tu astăzi. Și e ca o sugestie din partea Universului aici. Poate să analizezi lucrurile, poți să ai de a face cu o balanță din ce văd aici, sau chiar Fecioară sau Gemeni, iarăși, între arcanele majore care au ieșit pe masă și care sunt reprezentative pentru aceste semne zodiacale. Da. Cred că la tine, Rac, mai e din partea cealaltă, din partea acestui om, e ceva cu opțiuni. E ceva cu mai multe căi pe care acest om le poate aborda pentru a ajunge, bineînțeles, la aceeași destinație, însă poate fi vorba și despre un contract aici, o decizie necesară din partea acestui om. Hai să vedem. Oricum ar fi, tu ești această persoană care are această ofertă de dragoste pentru acest om cu cavalerul de cupe și este o persoană foarte atrasă de tine, iarăși. Poate fi și un semn de foc, pentru că avem aceste 3 cărți din semne de foc, ce reprezintă semnele de foc. De ce 4 de bâte îl avem aici în sentimentele acestui om? Acel sentiment de acasă. Și la tine, tu chiar poți, pentru tine în primul rând, să mergi dincolo de acele trăiri care aduc anxietate, acele trăiri tulburi, acele trăiri, cum le numim noi, pe ape tulburi, acele griji, poveri, anxietăți. Tu poți să treci dincolo de aceste lucruri și să îți găsești calmul interior, pentru că ești simbolul acela al racului, cel care se retrage în interior și dincolo de ceea ce înseamnă acest tărâm învolburat. Și cred că tu, prin calmul tău, reușești foarte mult să aduci calm și în viața acestui om. Hai să vedem. Îndrăgostiții. Este vorba și despre o decizie și în același timp acest card Îndrăgostiții pe care îl avem și la baza pachetului în tema generală a întregii citiri este o legătură foarte intensă pe care voi o împărtășiți. Poate fi vorba despre un gemeni, nu neapărat, bineînțeles, semnele zodiacale sunt spuse aici doar pentru confirmare, pentru că există și anumite momente în care avem nevoie și de astfel de confirmări, dar nu semnul zodiacal este cel care hotărăște dacă acest mesaj este pentru tine sau nu, cât mesajul în sine și informațiile pe care le primești aici și calea pe care te duce. Vezi, rezonează cu tine sau nu. Și e atât de simplu. Chiar atât de simplu. Cu acest card Îndrăgostiții și 4 de bâte în sentimentele acestei persoane, cred că există și multă stabilitate între voi, adică e și cu provocare, pentru că văd acest 10 de cupe pentru a ajunge la acest 10 de cupe, e ceva cu provocare aici. Pentru a ajunge la acest 10 de cupe între tine și această persoană, e ceva cu provocare. Însă e o legătură foarte intensă pe care această persoană o resimte profund. Și hai să vedem ce este cu acest 10 de cupe. Și nu am menționat, însă văd aici 5 de cupe la baza pachetului. 5 de cupe vine foarte mult cu acea energie din trecut.
cu acele condiționări din trecut și pe care această persoană trebuie să le depășească. Adică, ce vreau să spun aici? Această persoană în trecut a trăit anumite dezamăgiri, a trăit anumite tristeți și încă se mai preling și se mai simt în ființa sa acele tristeți, acele dezamăgiri, poate chiar și regret pentru ceva ce s-a întâmplat în trecutul său. Și ca pentru toți cei care trăim în această lume, e absolut necesar ca aceste sentimente de tristeți, supărări, regret, nu știu, în funcție de ce s-a întâmplat în trecutul său și ce simte această persoană, e important să ne ridicăm privirea și să nu mai stăm în această postură gârbovă, nu știu dacă e corect pus în acest context acest termen, însă să ne ridicăm privirea și să căutăm și speranța. Și în acest caz, cu această carte, speranța este chiar în spatele acestui personaj și reprezintă cele două cupe, reprezintă această legătură dintre voi, care este aducătoare de speranță, este aducătoare de calm, de liniște, sunt două cupe pline aici. Și uite, nu știu dacă tu poți să observi din acest card, însă cele două cupe, în primul rând, sunt în picioare și au și o altă lumină asupra lor, altfel sunt reprezentate în imagine. Au o lumină, o luminozitate, eu așa o percep. Pe când în tot restul imaginii reprezentate în această carte e mult întuneric, e mult, da, întuneric și culori din acelea depresive. Ok, hai să vedem de ce 10 de cupe în această poziție a provocării. De ce acest 10 de cupe în această poziție a provocării? De ce acest 10 de cupe aici? 10 de cupe este o carte foarte frumoasă și, da, uite, și am amestecat pachetul de mai multe ori. Vorbește despre condiționările, transmite faptul că această persoană încă mai este afectată de trecutul său. Fie de trecutul său personal, fie de trecutul vostru împreună. Încă mai este afectată și încă mai are de filtrat și de privit și de ruminat asupra acestor stări. E încă în această stare a 5-ului de cupe și nu poate ridica privirea să observe că în jurul său există speranța aici. Avem cu tine, această persoană poate să împărtășească acest 10 de cupe, pentru că există iubirea adevărată aici. Avem 10 de cupe. Avem această familie fericită și curcubeul, simbol al păcii, al liniștii. Însă, în provocare, această persoană nu vede încă. Și nu că nu vede la modul că nu simte pentru tine, cât mai există în interiorul său anumite lucruri care trebuiesc adresate. Și văd Regina de Spade, poate are de a face cu, sau poate fi această persoană un semn de aer, sau această persoană cu care tu ai de a face, are de a face la rândul său și cu un semn de aer. Și poate e necesar să întoarcă spatele, să vindece ceva acolo și să privească înspre o nouă lume, înspre ceva cu mai multă speranță, ceva cu tine, pentru că este foarte mult atrasă de tine și în felul în care vine această persoană avem asul de bâte, foarte mult atrasă de tine, tu asta percepi la dânsul, pentru că e energia cu care el sau ea vine înspre tine.
De ce asul de bâte în energia cu care această persoană se îndreaptă înspre tine? De ce asul de bâte aici? Șase de spade. Poate... și împărăteasa, uite cum te privește. Simbolul mamei, nu? Tu nu ești nici taur, nici balanță, însă poți oricând să intri în această energie a împărătesei, să intri în această energie feminină divină și își dorește creștere aici. Poate chiar își dorește un copil cu tine, pentru cei care sunteți la vârsta în care există posibilitatea asta. Își dorește creștere, există multă atracție, chimie, foc. Își dorește să lase aceste ape tulburi și uite, aici chiar poți să observi aceste ape tulburi pe care aceste personaje ușor îngândurate și ele, pentru că lasă ceva în urmă, dar merg cu speranța că pot să găsească pe malul celălalt ceva mai liniștit, ceva mai sănătos, ceva mai calm, ceva mai multă împăcare și progres, succes chiar, de ce nu? Doi de bâte este în gândurile sale și doiul de bâte vine și anunță faptul că această persoană are nevoie să ia o anumită decizie pe care o conștientizează și acesta este un semn foarte bun. Conștientizează faptul că are nevoie să ia această decizie. De ce doi de bâte? Împăratul și mai înainte am văzut împărăteasa. Ok, iar la baza pachetului avem cavalerul de spade. Decizia pentru această persoană este aceea de a prelua controlul asupra vieții sale și de a hotărâ într-un mod asumat ce este mai... El știe, simte ce este mai bine pentru tine și lângă tine îi este cel mai bine. Însă foarte mult ruminează această persoană pe această hotărâre. Și împăratul reprezintă și o persoană foarte mult în control asupra vieții sale. Deci eu cred că va lua această hotărâre. Cred că va lua această hotărâre de a veni în direcția ta și, bineînțeles, reprezintă energia masculină divină, dacă nu am spus-o deja. De ce cavalerul de cupe în sentimentele tale? Și aici e frumos de spus faptul că tu ai această ofertă de dragoste, ai inima deschisă și poate că chiar ai transmis acestei persoane faptul că o iubești, dacă nu la modul verbal, prin atitudinea ta, dacă nu v-ați permis acele momente de intimitate în care voi să vorbiți unul cu celălalt și să discutați despre sentimentele voastre unul pentru celălalt, cu siguranță prin atitudinea ta tu ai transmis acest lucru. Felul în care vorbești cu el și nu neapărat exact ceea ce spui, felul în care te schimbi și îți schimbi atitudinea atunci când această persoană intră în cameră. Sunt lucruri ce se simt. Și da, dar poate fi vorba și, uite, văd nebunul și a ieșit și 8 de spade. Poate fi vorba și despre o declarație de dragoste pe care tu ai făcut-o acestei persoane. Și văd și justiția. Justiția o avem și aici. Eu cred că e posibil pentru unii dintre voi să fie vorba despre o decizie. Justiția poate să stea și pentru așa ceva. Mai poate să existe și un contract care, am să spun că împiedică această conexiune să se împlinească. Dar
Cu acest 8 de spade și nebunul, tu îți dorești foarte mult un nou început aici cu această persoană. Poate fi vorba despre un berbec. Îți dorești foarte mult acest nou început cu această persoană, însă e și 8-ul de spade. Ceva te ține îngrijorată sau îngrijorat. Acest 8 de spade, asta îmi transmite aici. Și e posibil ceva din viața acestui om. Nu știi, probabil și tu simți că această persoană este pe punctul de a lua o anumită decizie și nu știi care îi va fi decizia, deși știi că îl iubești și deși poate, nu știu dacă știi, dar simți că te iubește și nu știi, conjunctura dintre voi poate fi una complicată și întortocheată, pentru că viața nu e atât de simplă întotdeauna pe cât ne-am dori. De ce acest 7 de cupe în intențiile acestei persoane? De ce acest 7 de cupe? Cavalerul de spade. Și 10 de spade. Pentru mine acest cavaler, acest 7 de cupe în primul rând, pentru că e prima carte care a ieșit în intențiile sale. Pentru mine acest 7 de cupe foarte mult reprezintă faptul că e o confuzie, e și ceva e și ceva ce această persoană încă mai trebuie să afle. Însă mai dă-mi o carte, pentru că văd și acest 10 de spade și mă duce pe mai multe căi, să știți. Pentru unii poate fi vorba despre opțiuni pentru această persoană, pentru alții vorbește despre confuzie și despre faptul că această persoană te urmărește și în același timp își dorește să acționeze înspre tine, însă e ceva ce o împiedică pe această persoană. 10 de monede și 8 de cupe. Da, își dorește să acționeze în direcția ta, te urmărește și e clar, odată ce aveți sentimente unul pentru celălalt, e clar că energia fiecăruia este atrasă în direcția celuilalt, adică îți dorești să cunoști mai mult acea persoană, îți dorești să fii mai mult în preajma acelei persoane, îți dorești să există curiozitate aici din partea acestei persoane și dorință, foarte mare dorință de a acționa, însă eu cred că e și ceva ce împiedică aici această legătură. Pune piedici aici. Ok, hai să văd ce este cu acest card Justiția. Ce este cu acest card Justiția din viitorul apropiat? Poate este vorba despre acea decizie la care această persoană se gândește. Și ruminează asupra ei. De ce acest card Justiția? Și poate să reprezinte și o balanță care... Uite, te văd pe tine aici. E luna. Dar poate să reprezinte și o balanță din viața acestui om sau un contract iarăși. Posibil pentru cei care așteaptă această decizie din partea acestui om această decizie să aducă și o oarecare tristețe. Nu am să mint, e ceva aici cu acest card Luna care poate să aducă și
decepție, dar pentru tine ca un sfat aici, și avem și eremitul în această poziție a sfatului din partea Universului, introspecție, o perioadă de introspecție, să cauți în interiorul tău calmul, liniștea de care ai nevoie și în același timp răspunsurile în această situație. Mai vreau o carte aici. De ce Luna și Justiția? Și sunt două arcane majore. Sunt arcane majore cu lecții importante din partea Universului. Regina de monede. Mai există o soție și uite, o persoană. Poate fi vorba și despre un semn de pământ. Poți să ai de-a face și cu un semn de pământ. Însă eu cred că mai există o persoană aici asupra căreia această persoană trebuie să ia o anumită decizie. Și văd că această decizie pe care această persoană urmează să o ia în privința acestei situații să fie una care îți poate aduce tristețe, nu am să mint. Și mesajul din partea Universului este acela ca tu să intri în această perioadă de introspecție. De ce eremitul? De ce eremitul? Să intri în această perioadă de introspecție, pentru că eremitul intră în peștera sa, în întuneric, în interior, în forul său interior. Și e o oarecare asemănare între tine și eremit. Și caută răspunsurile, caută cheia, caută soluția, analizează, gândește. De ce eremitul? 8 de monede și 10 de cupe. Ce frumoasă încheiere! Să știi că lucrurile nu sunt atât de negre pe cât se arată aici în viitorul tău. E ceva ce fie această decizie pe care această persoană o ia în secret în privința acestei regine de monede, fie este o decizie despre care tu vei afla din partea acestui om și care îți va aduce o oarecare tristețe, nostalgie, de ce nu? Poate nu neapărat tristețe, însă sfatul de aici, dacă îl iei în considerare și intri în această perioadă de introspecție, să știi că îți va aduce niște energii. Și avem atât 8 de monede cât și 10 de cupe. 8-ul de monede este cartea The Apprenticeship, și îmi scapă termenul în română. E personajul acela pasionat de ceea ce face. Și care nu e cu capul în pământ acolo la ceea ce lucrează el și la acele pentagrame pe care monede pe care le finisează și la nesfârșit face lucrul acesta în mod repetitiv și cu atât mai mult e prins de această muncă. Cu acest 10 de cupe, posibil ca tu să repari ceva aici în această, să-ți găsești determinarea din interior și nu ceva ce îți impui tu. Îți găsești determinarea, uite aici, poate chiar de a te detașa, nu. Îți găsești determinarea și găsești și soluția cumva pentru a fi fericită, pentru a-ți găsi această împlinire, pentru că acest 10 de cupe vorbește despre această împlinire care inițial era în provocare aici. Deci tu nu ai împreună cu această persoană această împlinire, însă există potențial aici. Ok, și ține de munca cu tine în primul rând, nu neapărat de munca în această conexiune, de credințele pe care tu le ai despre iubire, da, hai să văd un mesaj din partea acestei persoane și am ajuns la 34 de minute și nu știu când. M-am pus la povestit cu tine aici. Hai să vedem un mesaj din partea acestei persoane.
Îmi doresc să pot să fiu ca tine. E o apreciere pe care tu o simți din partea acestei persoane. E o apreciere pe care o vezi și în privirile sale și îmi doresc să pot să fiu o persoană diferită. Deși tu iubești profund această persoană și indiferent de defectele pe care el sau ea și le percepe, tu iubești profund această persoană. Și vezi dincolo de tot ceea ce înseamnă condiționare la ea, vezi dincolo de tot ceea ce înseamnă credințe din acestea care nu cred că... Ce voiam să spun, nu cred că iubești o persoană care să fie mai prejos decât tine, însă e o persoană care trece prin anumite lucruri și condiționări din trecut pe care trebuie să și le soluționeze singură. Ok, hai să vedem ce vrea sufletul tău să creezi în următoarea perioadă. Ce vrea sufletul tău? Și uite, văd aici un simbol al cheii. Reprezintă cheia acest mesaj de aici. Să mergi dincolo de intenție, pentru că tu ai o anumită intenție în această relație, și să mergi dincolo de intenție înspre credință. Și, bineînțeles, acest simbol al cheii nu este aleatoriu și nu este întâmplător. Acest card este cardul cu numărul 5 și reprezintă arcana majoră Hierofantul. Este cartea angajamentului serios. Să mergi dincolo de intenție înspre credință. Vezi ce fel de credință poți să îți însușești tu. Și eu foarte mult, atunci când lucrez și vreau să îmi însușesc o anumită credință, foarte mult folosesc afirmațiile. Poate îți este și ție de folos. Sau la modul cum lucrezi tu, nu știu, cu tine. Avem și numărul 44 aici. Magia se întâmplă atunci când tu o aștepți cel mai mult. Numărul 44 este și un număr maestru și cred că la tine, Rac, este foarte important să îți dai voie să speri, să îți dai voie să crezi chiar că lucrurile se vor îmbunătăți pentru tine și că există loc și pentru miracole pentru tine. Orice vârstă ai avea, există loc pentru miracole și dă-ți voie sau dă-i voie Universului să te surprindă la modul plăcut. Și așteaptă, invită miracolele în viața ta. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Mă bucur mult că am stat și am povestit aici cu voi. Sper că rezonează cu voi și sper că aduce și claritate și, dincolo de toate, vă aduce împăcare în suflet. Să ai încredere în îngerii tăi protectori, în divin, în Dumnezeu, în ceea ce tu crezi. Și da, îți mulțumesc mult pentru faptul că mi-ai dat voie să citesc din energia ta. Te mai aștept aici, te iubesc, te îmbrățișez.